Răspunsul nimic nu-i ceea ce pare, ce urmează-i un pamflet, tu tratează-l ca atare. Am dimineața prin miros de cafeluțe, Florin îmi tot lua flori și mă ducea în oraș. Pe când Adi adora să dea banii pe Adidas, Mihai toată ziua era hai. Paria aproape zilnic pe la cursele de cai. Tot așa era și Cristi, mai crispa, dar cu mințel. De ziua mea timid mi-a dat cadou un cățel. Rareș, Gabi și Marian mai mereu pe la spital, își rufeau câte ceva atunci când mergeau la fotbal. Bogdan un caracter cu mai frumos ca Răzvan, nu le prea plăcea la muncă, ardeau gazul pe Maidan. Marius a fost una din surprizele vieții, definiția frumuseții. Păcat, se cam iubea cu băieții. Toți aveau cât un defect, te compar cu ei cei drepți. Ei nu-ți găsesc niciunul, pentru mine ești perfect. Tu al meu, eu a ta, noi doi pe rețeta. Alexandru, un actor nu prea mare, dar cu vise. Era romantic, drăgăstos, atent mereu cu mine. S-a rupt mult prea repede, n-aveam aceleași filme. Dar Dragoș, doctor tânăr, facultate terminată, și-a ieșit din minte odată, m-a lovit la prima ceartă. Apoi Mike mi-a dat un like, am ieșit la o cafea, dar vorbea de Counter-Strike, nu era din lumea mea. Cătălin părea finuț, credeam prea mult în el, până când am constatat că nu mai am portofel. Oprită la semafor, căutând direcția, domnul polițist mi-a schimbat percepția. Plutonier major dorit m-a făcut să cad în plasă, constatând după o lună că avea nevasta acasă. Toți aveau cât un defect, te compar cu ei cei drepți. Ei nu-ți găsesc niciunul, pentru mine ești perfect. Tu al meu, eu a ta, noi doi pe rețeta, Romeo și Julieta. Tu al meu, eu a ta, noi doi pe rețeta, Romeo și Julieta. Tu al meu, eu a ta, noi doi pe rețeta, Romeo și Julieta. Tu al meu, eu a ta, noi doi pe rețeta, Romeo și Julieta. Poate mulți m-ar condamna că ce-am făcut nu e frumos, dar am inventat povești doar să te fac gelos. Poate mulți m-ar condamna că ce-am făcut nu e frumos, dar am inventat toate astea să te fac gelos.